cu atmosfera plăcută, oameni minunați și mă bucur că oamenii au ieșit din casă și au ales să sărbătorească o duminică prin alergare. O cursă frumoasă, plină de energie și ne-am simțit bine majoritatea la cele două probe de 10 și de 21. Traseu frumos, bine organizat, mai venim! A apărut așa un traseu foarte fluid, n-a fost nici aglomerat și a fost mișto că a fost startul în valuri, în funcție de ce puteam fiecare dintre noi să facem. Adică nu m-au depășit decât la final mai mulți oameni, dar în principiu s-a mers fiecare în ritmul grupului care a plecat și asta mi-a plăcut. Ne-am distrat împreună, ne-am depășit unii pe alții și asta înseamnă că a fost o competiție corectă. Pe traseu ne-am încurajat, iar asta mi-a plăcut foarte mult. Per total, experiență plăcută, mie îmi place. Genul ăsta de plimbări, să zic, alergări prin pădure sunt cele mai bune decât cele pe asfalt. Organizare bună, mi-au plăcut moșii pe care îi salut moșii de la kilometru 14, care cântau și au întreținut atmosfera și ne-au dat un imbold așa ca să putem finaliza. A fost bine organizată, am avut și noroc de vreme bună, traseul a fost ok, a fost bine marcat, m-am simțit bine. Bestial, e a doua oară când venim și ne place foarte mult. Organizarea este impecabilă.